Astăzi filmăm pe Tocaboca. Astăzi v-am prezentat casa mea. Asta este camera unde lucrez eu sau scriu pentru școală. Și mă relaxez pe canapea. Aici avem baia, cum vedeți. Aici avem unde să folos apele, dar mai trebuie să iau. Și aici e zona de relaxare. Hai să jos. Am să vă prezentăm. Asta e camera mea, sper că vă place. Păreri, comentarii. YouTube. Oh, bine. Nu mai las cu nimeni. Ups. Așa. Uite, tipă. Preferată. E preferata mea. E preferata lui Vali. Și a mea. Al Larisa. Mami, este preferata lui Vali. Al Larisa. Muzica asta. Da? Și a mea. Și cam asta a fost turul. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Mihai. Mă cheamă pe Roblox Mihai, așa că eu am fost Mihai, v-am pe portofel hype.